Hey, hey, hey. Don't say that you don't believe in the power of what you speak. Be it a secret or a rumor, it'll come to fruition in the future. Whether I hype you up or I curse you out, whether I talk you in or I talk you down, it's true. The words you choose are a direct reflection of your mind's perception of your life's direction. Yes, indeed. So never take for granted or misunderstanding the consequence from what you speak. Complain or compliment, I share this sentiment for all ladies and gents. What comes out your mouth is what you give. Don't say all that no friends cannot or could not, couldn't or can't, 'cause words lost they worth lots, and that's what I say to you. Don't say all that no friends cannot or could not, couldn't or can't, 'cause words lost they worth lots, and that's what I say to you. I ain't got enough money, I ain't done enough studies. I'm too fat, too pudgy, too blubbery, too husky. I'm too old, I'm too rusty. There's not enough time, don't rush me. I'm trying to keep crying, don't hush me. People might rush me, might punch me. I could quite possibly lose my whole prestige. I'm living quite plushly, I'm living quite comfy. Got rent to pay monthly, and other fees which include a multitude of DEBT I've accrued. So how could I write a tune or paint a view? I'm happy enough just to watch the news or play the Feud. You see, I got a comfort zone that I don't wanna leave. No matter what I really wanna be or who I wanna see, 'cause she's under my league. I'd rather be beleaguered and not believe. Please, sheesh. Așa. Partea antenei 1 a transmis Adelin Petrișor, Adelin Petrișor din... Nicolae Jachet. Da, Nicolae Jachet, uite. Nu, asta să vadă toată lumea, condițiile firmei. Stai așa, stai așa. Oliver și Selin. Așa. Alea fiind mașinile belgienilor. Da, bine. Discriminare se face. Discriminare totală. Uitați, remorci, mașini ale belgienilor. Și imediat după aceea vă arătăm și mașinile românilor. Adică ce să mai, că s-au văzut cele cu numerele de Slovacia. Dacă să-l țin așa, mașina. Stai așa. Asta așa. Aia că e mașina de service care trebuie să vină după noi. Da. Și zice că n-au mașină. Dacă ești la distanță mai mare de 100 de kilometri, zice nu putem. Stai acolo până când... După 3 zile după. Da, da. Asta e mașina... Mă duc în fața pe lumină că nu se vede cu aparatul. Da, de intervenții. Asta e spălătoria, unde spălăm mașinile. Spălătoria unde spală mașinile firmei. Hal de spălătorie. Dacă sunt minus 5 grade, a înghețat apa, nu se mai poate spăla. Acum, aici este grupul sanitar, unde își fac șoferii nevoile. Fără apă, fără... Fără apă, hal. Hal de grup sanitar. Acum vă arăt. Mai mare râsul, Belgia, 2009. Belgia 2009, da. Februarie. Priviți. Priviți, hal de toaletă. O ghiuvetă, aici că să te speli pe mâini. Asta e ghiuvetă, da. În care nu curge apa. Uite, poftim cu furtunul ăsta să pune apă. E defect. Defect, da. Uitați. Hal de toaletă. Condiții. Condiții în Belgia 2009. Uitați, asta e toaleta. Hal de toaletă.
stinge lumina. Și aia care a zis că acum partea cealaltă a din nou, tot la fel. Vino în spatele meu, că avem camera acolo și să nu... Da, da, stai, să nu ne vadă cu aparatul, știi, aia e, stai că-l țin așa. Ne-a văzut, dar nu... Poate am fi văzut și aparatul. Hai, dă-i, mă, în pula, de. Ce să ne facă? Să ne bălească pula, ce să ne facă? Și